Dai să văd dacă-mi iese la numărătul. 1, 2, 3, sunteți toți! Bine ai venit, Anastasia! Pe frunte. Ce faci, mami? Bună seara! Și la mulți ani pentru 16 ani! Astăzi e aniversarea voastră! Da, da, da. Salut, domnule! Salut! Să-mi vii frumos! E rușine! Auleu! Stai că am uitat... Așa? Tati! Am uitat de ceva, dacă... Astăzi părinții voștri sărbătoresc 16 ani de relație? Păi la aniversare trebuie să fie cu tort, cu happy birthday! Cine cântă happy birthday? Cine cântă? Mulți ani trăiască la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască la mulți ani. Mami și tati să trăiască, mami și tati să trăiască la mulți ani. Vai, cât de frumos! E super! Mulțumim, te-am machiat puțin! Mulțumim. E bună frișca? Facem. Unde... Doamne, cine ține tortul? Mi-e milă să-l tai, facem, deci nu, stai, nu-l mâncăm. E super! Facem pe stilul american? Nu! No. Nu, no, nu, no, nu, no, sper să nu faceți pe stilul american. Nu, nu, nu. Faceți pe stilul moldovenesc. Wow. Împărțiți la toată lumea. E foame și popucului meu. Vino, mami, să... Încerce portuleții să vadă dacă e bun. Aș vrea să... Aș vrea să vă citesc... E delicios. Ce a scris... Ana astăzi pe Facebook la 16 ani de aniversare a cuplului. Fetelor, puțin atenție, vă rog frumos, căci citesc din mama voastră, nu din cărți. O, iubitul meu, privesc în urmă și nu-mi vine să cred. 16 ani de când am spus clar și răspicat da. Știu că anul acesta a fost unul complicat. Știu că ne-a pus la cele mai grele încercări și îți mulțumesc că ai fost acolo pentru mine atunci când m-am luptat cu tristețea și când mi-a fost chiar și mie greu să mă suport. I-am pierdut pe copii, nu mai înțeleg nimic. Iubirea și răbdarea ta mi-au adus zâmbetul din nou pe buze, m-au făcut din nou fericită, iubindu-mă fără nicio mască, doar pentru ceea ce sunt. Dar cel mai important este că m-ai făcut să înțeleg că oricât de complicată ar fi viața, din sutele de oameni care trec prin ea, tu vei fi mereu cel care îmi vei întinde mâna pentru a mă ridica atunci când barca se scufundă. Ești răsăritul și asfințitul meu. Știi ceva? Te iubesc, Radu Sârbu. Asta a scris doamna Sârbu. Și pe mine m-a emoționat. Păi ce să te emoționezi, că tu ai scris, pe mine m-a emoționat. Da, pe noi toți. Citit tot, tu să știi că m-a emoționat. A durat mai mult decât credeam. Ce ai înțeles din ce a scris mami Anastasia? Pe scurt, foarte pe scurt. Că-l iubește pe tati. Stai, ce a înțeles Anastasia din toată treaba asta? Pe scurt, că-l iubește pe tati, foarte tare. Ok. Da. Tu ce ai înțeles? Salut! Hmm? Tu ce ai înțeles, Eva, ce ai înțeles? Da, eu cred că David, înainte să vii tu, a băgat mâna paharele astea cu apă. A băgat mâna paharele cu apă. Adică păi nu contează că astea sunt paharele voastre cu apă. David a venit la piscină. Păi nu, a băgat deget. Fiecare sursă de apă pe care David o vede, trebuie să-și bage degetul în ea. E dacă e vărsător. Exact, pentru că e vărsător. E vărsător. Da. Da. Foarte interesant. Foarte, foarte interesant. Da, mami se știe să le zică, le zice Radu, bine. Radu, tu ce ai înțeles din mesajul soției tale? Aoleu, am înțeles foarte multe. E un fel de a-i mulțumi pentru că e mai greu. Da, eu știu că, Ana mă iubește și la fel o iubesc și eu și cum i-am repostat, în ghilimele, să zic și eu, la postul ei, i-am spus, da, mai așa? Bine luați-le, că vărsătorul le varsă. I-am și spus că suntem plutim în aceeași barcă și... Da. Unde e oglinda aia din spate? S-a complicat treaba, nu știu cât o să mai vorbim în această emisiune. Hai, stăm jos. Că plutim în aceeași barcă, bine, și fisurilele... Trebuie să obosim copiii, în primul rând. Dacă îi obosim pe copii, după aceea putem să mai stăm noi de vorbă. Pentru că... Să știi că pe David, dacă îl obosește, e efectul invers. 16 ani este pentru vremurile astea pe care le trăim. Fuge prin toată casa și nu mai vrea să doarmă. Exact. Când David e obosit, zici că a băut energizant. Exact. Sau vin. Așa știm. Sau ce? Sau vin. Ce legătură are vinul? Dar ce legătură are vinul? Nu știu dacă a încercat. Eva. Vrei să iei tu pe Eva în brațe? Hai să ne jucăm. Vrei?
Fii atent, se numește provocarea lui Morar. Știi cine e Morar? Știi cine e Morar? Eva? Cine? Și eu și tata. Unul e pentru tine, unul e pentru Anastasia, unul este pentru tati. Așa. Și unul este pentru mami. Și acum cu toții îl stropim pe Mihai. Bine, de preferat ar fi să ne ridicăm în picioare. Așa. David, am și eu pentru tine. Uite, David. Avem unul acolo. Ăsta este al tău. Reușește să-l apese, tot platoul se va face mov. Sper să nu se pierdă care-i treaba. Ce face? Fiți atenți. În momentul în care, la o întrebare pe care eu vă adresez, nu răspundeți la fel, toți patru puteți să-l stropiți pe ăla care răspunde greșit, da? Okay. Avem spray-uri cu confeti, deci nu pătează. Cine de startul, da? Puteți să apăsați liniștiți. Am câteva întrebări foarte importante despre... Răspundem toți odată, da? Despre familia asta, da? Trebuie să spuneți toți odată, eu o să zic 3, 2, 1 și... Ia să vedem. Cu un singur cuvânt. Da. La prima întrebare. Vacanță la mare sau vacanță la munte? 3, 2, 1 și... La mare! La mare! Toată lumea a zis la mare, nu se stropește nimeni. Ia să bravo! Trebuie să răspundem de același lucru. Un singur cuvânt. Cine este cel mai mofturos din familie? 3, 2, 1 și... Eva! N-ai răspuns nimic, stropiți-o pe Eva! Nu pot să Nu. Oh, sorry, am gata, mami, se rezolvă imediat. Uite, e doar un confetic. Nu pătează. Mai mufturos din familie. Eva, nu pătează. Iubita, gata, se ia imediat, scumpă. E doar un joc de copii. Uite așa. Cine e cel mai mufturos din familie? Trebuie să liniștim copilul. Oprim... Iubita, mă. Acum începe și dar. Știu ce înseamnă. Ține. Doamne, dragă. Gata, iubita. O să ne stropești și tu pe noi, da? De fapt s-a supărat pentru că ai zis că e cea mai mufturoasă din familie. Voi ați zis că e cea mai mufturoasă. Ba nu, stai să zicem că e David, nu-i așa? Ne schimbăm răspunsul 3, 2, 1 și... David! Să stropim pe tati! Eva! Anastasia, nu în față, iubita. Ok. Eva, să știi că și eu sunt mai mufturos decât tine. Uite și m-a stropit și pe mine. Anastasia! Sora ta, vrei să mă stropești? Vrei să mă stropești puțin? Hai să vedem dacă merge spre eu tău. Nu ne mai jucăm cu stropeală? Nu pe mine. Hai, pe mine. Hai să ne jucăm fără stropeală, să răspundem la răspunsuri. Pe mine poți să mă stropești, da? 3, 2, 1 și... N-am eu forță. Ai jucat puțin. Și pe David. Acum sunt trist. Perfect. Ne stropim între noi, dar nu pe Eva. Da, nu mai stropim pe Eva, vă rog frumos. Da. Eva are voie să stropească pe oricine. Gata, gogoșica, mă. Gata? Gata. David s-a emoționat. Cine gătește mai bine? 3, 2, 1 și... Mami! Gata, nu se stropește nimeni. Mi-am produs pe el. Casa perfectă pentru voi ar fi o căsuță la țară? Nu. N-am terminat întrebarea. Nu. O căsuță la țară, o vilă cu piscină sau un apartament în București? 3, 2, 1 și... O vilă cu piscină. Normal. O vilă cu piscină? Mare, piscină imensă. Am piscină. Înțeles. Răspuns corect. O crescă până la cer. Cum? O crescă până la cer. Ce să fie până la cer? Casa? Da. Ok. David. Cine cheltuiește mai mulți bani în familie? Cine cheltuiește cei mai mulți bani în familie? 3, 2, 1 și... Mami și tati? Mami și tati? Da. Uneori trage mai mult decât mami. Noi, copiii, vrem ciucării și cărți. Eu am zis nimeni. Deci pe cine stropim? Pe că mine. Toată lumea consumă, adică... Nu avem pe cine. Pe cine stropim? Pe David, pentru că el consumă cele mai multe scutece. Gata, am rezolvat. Bun, perfect. Nu pot să apar. O să vă dau două nume de cântăreți. Voi trebuie să spuneți unul singur, da? Okay. La 3, 2, 1 și Smiley sau Alex Velea? 3, 2, 1 și Smiley. Tu ce ai spus? Smiley. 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 Perfect. Nu se stropește nimeni.
Alina Eremia sau Laura? 3, 2, 1 și... Laura! Alina Laura. Eremia, după mine. Eu am zis Laura. Păi asta e... Da, o stropim pe mami, trebuie să o stropim pe mami. Poți să le alegi cam în două? A spus altceva. Anastasia, la distanță. Hai. Nu cred că să ia. Nu se... Nu se... Se duce. Sigur se duce. Deci te pun să speri, să știi. Dar cred că ăsta e defect. Așa? Cred că unul e defect. Trebuie să le alegi cam în două. Nu știu de ce m-am complicat. Da. Mai am două. Mai este decât unul. Fredonați cu toții o piesă de-a lui tati. Da. 3, 2, 1 și... Da! Da! Haide! Ce da? Trebuie să o fredonezi, o cânti. Maia hu, maia ha, maia ha ha. Tati, tu de ce nu fredonezi, n-am înțeles? Maia tati n-a fredonat, trebuie să-l stropiți. Hai, stropiți-mă. Agita-l, agita-l, scută-l! Agită-l, agită. Gata, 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 gata. Nu reușesc să apeși. Gata, comoră. Fii atent, îl scuturam. Apasă, apasă. Cât poți tu de tare. Ce bă la distanță. Și m-a stropit pe mine. Gata. Gata. Așa ceva. Gata, stop, stropeală. Stop, stop, stop. Asta-i că pe la tine 10 și cea mai importantă întrebare pentru testul familiei perfect. Ține sub. Așa, bine. Ține soare. Hai. Așa. Îmbrățișare de familie. 3, 2, 1 și... David, David, aici. David, cineva te cheamă. Hei, David, gata, e la 1, 2, 3, și... Yeah. Yeah, la grămadă. Absolut superb. La grămadă. David, deja doarme, gata. Da. Pauză. Ia să-i dăm jos asta. Cine dansează cel mai bine dintre voi toți? Noi, mă, toți mami, suntem cu dansuri. Da, am înțeles că David e... Eu. Da, da, da. Hai cum să văd că o să cânte tati imediat. Da. În relația asta de 16 ani, cine a făcut mai des declarații de dragoste? Cred că eu. Da. Să știi că nu e un model nereușit. Nu? Adică poți să-l lași așa. Chiar aș putea, nu? Da, e bine așa. Ne spunem fiecare zi, de 100 de ori. Da, serios? Da, nu știu, n-am contorizat. Cred că de milioane de ori ne-am zis. Cred că trebuie să-mi spăr rochea da, și dacă nu-i spun într-o zi, mă întreabă, iubire, tu mă iubești, nu? Aoleu, se panichează. Da. Adică se panichează. Da, da, da. Are nevoie de confirmări. O să vedem imediat și declarația de dragoste a lui Radu. Mă bucur să văd oameni care reușesc să țină o relație fericită și după 16 ani să spună de nenumărate ori, te iubesc în fiecare zi. Vreau să-l stropești. Vrei să te stropesc? Ăla e defect. Asta e defect, nu merge. Ah, bă, da. Wow! Distanță, tati și-a adus chitara. Nu știu unde am mai încăput cu o familie atât de mare. Nu-i piesa aia nouă, dar ce cântă? E o piesă mai vechi. Da, săptămâna următoare lăsăm noi doi, mami și tate, o piesă nouă, da. Săptămâna viitoare lansați piesă nouă, mami și tate? E un clip foarte frumos. Cu mesaj ceva, 16 ani. Cu mesaj, da. Cu mesaj de dragoste, mesaj de... Anastasia, hai să-i dăm chitara lui tate. Dar acum cântăm ceva la care să dansăm, să putem dansa. Ok. Da. Chitara pentru...